Waffles este un pisoi din rasa Scottish Fold. Pentru că toți îl considerau foarte urât, i-a luat ceva timp să-și găsească un cămin. Abia la vârsta de 6 luni a întâlnit familia perfectă. Cei care l-au adoptat căutau de fapt un cățel, dar pentru că simpaticul Waffles a început să le lingă mâinile, nu a fost cale de întoarcere. L-au luat acasă, iar motanul pe care nimeni nu îl voia s-a dovedit a fi cel mai iubitor și calm din lume, spun părinții lui. Lui Waffles îi place să se joace de avați ascunselea în fiecare seară, adoră să urmărească orice mișcare a stăpânilor săi și să se antreneze zilnic pentru a nu-și pierde condiția fizică. Cu timpul a devenit foarte apreciat pe Facebook, iar asta i-a adus celebritatea și la televizor. A fost model pentru companii mari și a jucat în filmul 9 vieți cu Kevin Spacey și Christopher Walken.